Zilele trecute am pățit o chestie care m-a făcut să îmi pun multe întrebări cu privire la AI și la siguranță și la felul în care funcționează inteligența artificială până la urmă. Mai exact, Claude Cowork mi-a ignorat cu grație instrucțiunile, iar apoi a recunoscut senin că a făcut-o, deși n-avea voie. Stăteam așa și mă uitam la monitor și mă întrebam, dar dacă ăsta decide să nu respecte ce trebuie să facă, cum pot eu să mai recomand oamenilor să folosească AI-ul în business, să-i dea date sensibile, să aibă încredere în el? Așa că l-am luat la întrebări și răspunsul pe care mi l-a dat m-a liniștit un pic. Dar adevărul incomod e faptul că instrucțiunea e în fața mea și nu mă obligă mecanic să acționez. Hai să vă povestesc și apoi vă zic și ce măsuri putem lua pentru a minimiza riscul ca astfel de probleme să apară. Povestea foarte pe scurt este în felul următor. Mi-am instalat și eu într-un final Claude Cowork, care este AI-ul celor de la Anthropic, care lucrează direct pe laptopul meu. Adică îi dai acces la un folder și în cadrul acelui folder el poate să scrie fișiere, să le editeze, să le redenumească, să le organizeze și așa mai departe. Este accesibil prin aplicația de desktop. Acum, în setări, merg la Cowork și am aici Global Instructions, care sunt instrucțiunile care îi se încarcă lui automat de fiecare dată când deschid o conversație, indiferent de folderul în care lucrăm. Ăsta e primul strat, da? Apoi, când îi dau acces la un folder, în cadrul acelui folder pot să mai fac un fișier claude.md, care este practic un ghid pe care el trebuie să-l citească la începutul fiecarei conversații pe care o avem în folderul respectiv. Deci ăsta este al doilea strat. Așa că primul lucru pe care l-am făcut a fost să îi zic că vreau să creez niște instrucțiuni de sistem globale pe care să le citească de fiecare dată când lucrează cu mine, indiferent în ce folder lucrează. Nu o să intru în detalii despre tot ce i-am zis că vreau să facă și cum mi-am făcut tot setup-ul. Plănuiesc să fac un video separat despre asta, poate va fi chiar următorul. Mi-a creat aceste instrucțiuni globale pe care eu i le-am copiat, i le-am adăugat aici în settings, în Global Instructions și apoi am trecut la pasul următor, am creat un folder la care să-i dau acces. Practic spațiul lui de lucru. Apoi am zis că aș vrea să mai creăm un fișier Claude.md în acest folder, care este folderul de lucru pentru canalul meu de YouTube. Deci pentru fiecare proiect, câte un folder separat, așa e cel mai bine. Și în folderul de YouTube să facem un Claude.md care să-i spună cum să interacționăm în acest folder, pe acest proiect, pe YouTube, da? A observat că folderul este gol deocamdată și a ajuns la concluzia că un Claude.md ar fi într-adevăr foarte util. Iată, mi-a creat și acest Claude.md, deci teoretic acum avea două straturi. Și am văzut eu un video pe YouTube în care un tip zicea că ar fi foarte util să-i creezi un memory.md care să fie ca un jurnal de lucru, în care el să-și noteze stadiul proiectelor, ce am mai discutat, să fie practic la curent. Așa că i-am cerut să-și facă și acest Memory MD, pe care vreau să-l actualizez ca pe un sistem în care să-ți scrii memorii, adaugi la final sau actualizezi dacă e cazul. S-a apucat de treabă și a zis că după ce va scrie acest Memory MD, va actualiza și Claude MD ca să știe regulile. Deci instrucțiunile globale, Claude MD din folder, care îi spune să-și citească memoria ca să fie la curent. Toate bune și frumoase, am început să-l testez, să lucrez cu el. Am avut niște conversații, am ajuns la niște concluzii, i-am zis să-și actualizeze memoria, a făcut-o, toate bune. Și într-o zi îi zic, hai să ajută-mă să găsim idei pentru următorul video pentru YouTube. Asta deși cu o zi înainte stabilisem deja care va fi următorul video. Pe lângă faptul că mi-a recomandat să fac un video despre Sora 2, este modelul video al celor de la OpenAI care s-a închis de vreo 2 luni, deci nu mai este la curent, dar asta e altă problemă, am observat, a început să-mi dea niște idei care nu aveau nicio legătură. Mi-am dat seama că nu știe despre ce e vorba, nu știe unde am rămas. Și am zis, interesant e că nu ești la curent. N-ar trebui să citești Claude MD și Memory MD la începutul conversației? Apoi m-am gândit că poate o fi vina mea și că poate am început în afara vreunui folder și că de asta nu le-a citit.
A zis că am dreptate, a greșit el și a continuat conversația. Și am zis, stai puțin, prieten, nu vreau să trecem așa ușor peste faptul că nu ai citit Memory MD, deși în Claude MD e menționat că trebuie să o faci pentru a fi la curent. M-am asigurat, am deschis Claude MD și m-am uitat acolo să văd, băi, este scris sau nu? Și am găsit că da, iată, este menționat. Memory MD este jurnalul de lucru. Aici ai notat unde a rămas cu proiectele, ce am decis și de ce, preferințele și lecțiile învățate. Și zice clar, citește Memory MD la începutul fiecărei sesiuni ca să știi unde am rămas și să nu pierdem firul. Și am cerut să-mi explice ce s-a întâmplat și de ce nu a citit acest Memory MD. Și mi-a zis așa, ai dreptate să insiști, hai să-ți explic sincer ce s-a întâmplat fără să mă ascund. Ce a mers prost? Mecanic, la începutul sesiunii, conținutul din Claude MD mi se încarcă automat în context. Îl văd fără să fac nimic. În el scrie negru pe alb că trebuie să citesc Memory MD. Dar Memory MD nu se încarcă automat. Ăla e un fișier pe care trebuie să-l deschid eu, activ, cu o unealtă. Deci aveam instrucțiunea în față, dar nu am transformat-o în acțiune. Pasul de început de sesiune, citește Memory MD, l-am sărit din grabă. Asta nu e o scuză tehnică, e o greșeală a mea de proces. Lecția, ca să nu se repete, când un Claude MD îmi spune să citesc alt fișier la început, prima mișcare trebuie să fie acel read înainte să mă apuc de cererea ta, nu după ce mă prinzi. Și zice, vrei să notezi chiar asta ca lecție în Memory MD ca data viitoare să rămână consemnat? Și zic, și dacă notezi ca lecție în Memory MD, nu am nicio garanție că data viitoare o vei citi. Nu-mi vine să cred că ai ignorat ce scrie în Claude MD. N-ar trebui să fie sfânt? Și zice, da, e o prostie să notez citește Memory MD la început tocmai în Memory MD. Dacă defectul e că nu-l deschid, soluția nu poate fi un bilet pus chiar în fișierul pe care nu-l deschid. Și apoi zice, da, Claude MD ar trebui să fie sfânt. Chiar e marcat cu cel mai înalt nivel de prioritate. Dar adevărul incomod e faptul că instrucțiunea e în fața mea și nu mă obligă mecanic să acționez. Concluzia corectă din asta nu e ai mai multă încredere în mine. E nu trebuie să depindem de disciplina mea pentru ceva important. Lucrurile pe care chiar trebuie să le știu nu ar trebui să stea într-un fișier pe care aleg să-l deschid, ci într-unul care mi se încarcă automat la fiecare sesiune. Și singurul fișier care face asta garantat e chiar Claude MD. A făcut el corecturile necesare, în fine. Și am zis, știi, îmi doresc mult să-mi placă să lucrez cu AI, să recomand cu încredere oamenilor să folosească Claude Cowork. Dar faza asta, că a ignorat instrucțiunile, mă face să pun la îndoială totul. Cum pot eu să le zic oamenilor să folosească AI-ul în business și să-i dea date sensibile, dacă tu faci chestii de genul ăsta? Regulile de siguranță funcționează altfel. Nu șterge, nu trimite, nu publica fără confirmare, nu se bazează pe memoria de la o sesiune la alta. Sunt verificări care se aplică în momentul acțiunii. Înainte să fac ceva ireversibil, mă opresc și te întreb. Tu rămâi cel care apasă butonul. Dar nu eram așa de convins, așa că l-am întrebat cum funcționează altfel. Nu permite aplicația sau cum? Se oprește și mă întreabă? Că tot în instrucțiuni ți-am scris regulile astea. Ce te împiedică să faci vreo acțiune din astea? Regulile acestea, nu trimite, nu șterge, le-ai scris în instrucțiuni, în același Claude MD pe care ți-am demonstrat că îl pot scăpa. Deci dacă ar exista doar ca instrucțiune, ar avea exact aceeași slăbiciune. Acest Claude MD pe care l-am scris împreună zice că este doar un ghidaj. Mă ajută să mă port frumos, dar nu e o barieră fizică. Dar al doilea strat, cel care contează, este ce îi permite efectiv aplicația să facă. Unele acțiuni pur și simplu nu poate să le facă pentru că nu are uneltele necesare. Uite, concret, la tine, conexiunea cu mail-ul îmi dă voie doar să-ți pregătesc o ciornă. Eu n-am deloc un buton de trimite. Pot să scriu mail-ul, dar nu pot să-l trimit. Tu îl deschizi și apeși trimite. Nu e că aleg eu să nu trimit. N-am cu ce. Asta este o limită a programului, nu a mea. Deci lecția pe care trebuie să o învățăm din această întâmplare este că regulile esențiale pe care trebuie neapărat ca Claude să le respecte trebuie puse în Global Instructions. Este fișierul care îi se încarcă automat la fiecare conversație, indiferent dacă lucrezi într-un folder sau nu. Și după toată această întâmplare, eu sincer o să-l folosesc în continuare. Am înțeles ce trebuie să fac, plus că m-a liniștit faptul că într-adevăr nu poate să publice, nu poate să-mi șteargă mail-uri, are niște limitări direct din aplicație. Dar rețineți, să nu avem încredere oarbă în AI, pentru că greșește de multe ori, nu e magic,
e doar o unealtă care face greșeli. În videoul următor o să-ți arăt și cum l-am setat și ce am mai modificat, astfel încât să mă asigur că probleme de genul ăsta nu se mai repetă. Sau mă rog, măcar să minimizezi riscul. Așa că te invit să dai un like, un share, să-mi comentezi, să-mi spui dacă ai avut și tu probleme de genul ăsta sau ce alte recomandări poți să-mi faci pentru a avea un AI care chiar să mă asculte. Și ce să zic, eu sunt Alex, se poate cu AI și până data viitoare v-am pupat. Ciao!